dragii mei! Astăzi vreau să ne jucăm împreună un joc matematic. Acesta se numește Bețele de chibrit. Dacă ați vizionat povestea Fetița cu chibriturile, ați văzut că fetița din poveste, pentru a se încălzi, a aprins mai multe bețe de chibrit. Unele dintre acestea au ars mai mult, altele mai puțin. De aceea m-am gândit ca împreună să ordonăm bețele de chibrit după lungime și să le așezăm în șir crescător de la stânga la dreapta, de la cel mai scurt la cel mai lung și în șir descrescător de la dreapta la stânga, de la cel mai lung la cel mai scurt băț de chibrit. Haideți să începem. Ia spuneți-mi voi, ce vedeți aici? Așa este, două bețe de chibrit. Sunt la fel cele două bețe de chibrit? Nu sunt la fel. Unul este mai scurt, iar celălalt este mai lung. Foarte bine, pentru a forma un șir crescător sau descrescător, ne trebuie mai multe bețe de chibrit. Așa că am pregătit mai multe bețe de chibrit și vom forma șirul crescător după lungime, de la cel mai scurt la cel mai lung. Priviți bețele de chibrit și îl vom alege pe cel mai scurt băț de chibrit, care este acesta, și îl vom așeza în partea stângă, crescător de la stânga la dreapta. Privim bețele de chibrit rămase și îl vom alege pe cel mai scurt, acesta. Privim bețele de chibrit rămase și îl vom alege pe cel mai scurt, acesta. Foarte bine. Dintre cele două bețe de chibrit rămase, care este cel mai scurt? Acesta. Minunat! Și îl vom aduce și pe cel mai lung băț de chibrit. Astfel am ordonat bețele de chibrit în șir crescător de la stânga spre dreapta, de la cel mai scurt băț de chibrit, da, la cel mai lung. Minunat! Haideți să ordonăm acum și descrescător bețele de chibrit. Dacă crescător a însemnat de la cel mai scurt la cel mai lung, descrescător înseamnă de la cel mai lung la cel mai scurt, din partea stângă spre partea dreaptă. Foarte bine. Privim bețele de chibrit și îl vom alege pe cel mai lung. Minunat, acesta. Privim bețele de chibrit rămase și îl vom alege pe cel mai lung. Foarte bine. Privim bețele de chibrit rămase și îl vom alege pe cel mai lung băț de chibrit, acesta. Minunat. Dintre cele două bețe de chibrit rămase, care este cel mai lung? Acesta. Foarte bine. Și îl vom aduce și pe cel mai scurt. Și astfel am format șirul descrescător al bețelor de chibrit de la cel mai lung la cel mai scurt, de la stânga spre dreapta. Foarte bine, dragii mei! Vreau să exersați și voi acasă acest joculeț și puteți să folosiți pentru jocul vostru și panglici, și rete, cordoane sau alte lucruri pe care le aveți voi pe acasă. La revedere, dragii mei!